Gata lună, noapte pe terminate, e timpul meu să strălucesc. Hei, fă liniște, soare, oamenii dorm. Ei bine, nu pentru mult timp, am să răsar în câteva minute. Urmează o zi productivă. Da, de parcă ar avea cineva chef de așa ceva. Ce tot spui acolo? Toată lumea mă place. Oamenii mă consideră o stea. Ei bine, pe mine mă iubesc mai mult. Ce te face să crezi asta? Au numit o zi după mine. Lunea? Taci din gură, eu sunt sinonim cu frumusețea. Ai auzit de expresia rupt din soare? Ei bine, eu sunt sinonimă cu curățenia. Curat lună. Zice cineva curat soare? Nu. Probabil pentru că miroși urât. Da, dar toți mă admiră. Expresia este a se uita ca la soare. Vrei să vorbești despre aspirații înalte șmechere? Ai auzit de a promite câte în lună și în stele? Mă rog, n-am timp de astea. Am de încălzit o planetă. Planeta se încălzește singură. Face mereu rotații în jurul axei. Când ajunge la 30 sau 31 de rotații, le notează în calendar și le numește lună. Vezi-ți de craterele tale. Eu inspir pe oameni să scrie poezii de dragoste. Tu îi forțezi să-și cumpere ochelari și cremă de protecție. Te joci cu focul. Vezi să nu te arzi. Hei, ți-au cam crescut razele. Poate ai nevoie de o tun soare. Uite ce, nu mi-arde de ceartă. Of, ai dreptate, îmi pare rău. Și mie. Hai, vino să ne împăcăm. Ok, dă-mă îmbrățișare. Soarele și luna. Și așa-mi imaginez eu că se produc eclipsele.